Bună ziua tuturor și la mulți ani! Sau Hakuna Matata, cum se obișnuiește. Hakuna Matata! În prima zi a anului, YouTube mi-a sugerat videoclipul postat de Marius Pătrulescu cu tronsonul 3 al drumului expres Craiova-Pitești. Linkul videoclipului complet îl regăsiți în descriere. Astăzi voi comenta erorile de proiectare a semnalizării rutiere pe care deștepții de la rutieră, în toată înțelepciunea lor, au avizat-o fără rezerve. Semnalizarea rutieră înseamnă comunicare. Comunicarea dintre administratorul drumului și participanții la trafic, șoferi și pietoni, precum și comunicarea între participanții la trafic. Lipsa de comunicare, comunicarea defectuoasă, comunicarea contradictorie sau comunicarea prea subtilă duce la conflicte și cel mai adesea la accidente, datorită faptului că mulți dintre participanții la trafic nu vor înțelege sau nu vor percepe la timp mesajul și asta echivalează cu lipsa de comunicare. Și repet din nou, comunicarea trebuie să fie fermă, clară, ușor de înțeles de oricine, indiferent de nivelul de pregătire sau de educație, de abilitățile individuale, de viteza de reacție, de gradul de atenție și concentrare. Nu trebuie uitat faptul că în România 47% sunt analfabeți funcționali, adică proști cu diplomă, recunoscuți oficial de Ministerul României Educate. În primele imagini din proximitatea drumului expres putem vedea un drum deschis circulației publice și un sens giratoriu. Nu o să întreb pe nimeni de la transporturi de ce intrările în sensul giratoriu nu sunt semnalizate și marcate, însă îi întreb pe deștepții de la circulație, care nu numai că au avizat proiectarea, dar au permis deschiderea circulației pe acest drum. Articolul 81 aliniatul 2 din regulament vă obligă să puneți marcajul cu linie discontinuă și simbolul triunghi care reprezintă cedează trecerea. De peste 2 ani de zile vă tot explic lucruri, dar tot n-ați înțeles nimic. Și pentru că încă n-ați învățat nimic, vă repet, indicatorul sens giratoriu se montează în interior, iar voi din obișnuința voastră sovietică vă încăpățânați să-l puneți înainte de intersecția cu sensul giratoriu, iar la interior puneți indicatorul ocolire. Să ocolești ce? Ai o intersecție între două drumuri, drumul secundar și drumul principal, care este circular sau giratoriu. Să vă reamintesc că benzile de circulație trebuie marcate și la interior și la exterior? În acest sens giratoriu nu avem niciun fel de marcaj, dar merge oricum. Românii se descurcă și sunt descurcăreți fruntași în topul accidentelor, al morților și al grav răniților din Europa. Vă mirați de ce mor oameni competenților? De-aia că sunteți voi proști. Mai departe. Aici văd o intersecție fără niciun fel de semnalizare. Domnul Grindeanu, tăiem panglici fără semnalizare rutieră? Vedeți că mai aveți în subordine niște specialiști rămași de la CDR, din aia 5000. Sau poate aveți specialiști speciali la cârmă? Mai departe. Văd că drumul este marcat corect, cu linii continue, care să delimiteze culoarele de circulație. Iar linia continuă exterioară înseamnă că și oprirea este interzisă pe acest segment de drum. Cei de la rutieră, ce spuneți? Am dreptate? Sau nu cunoașteți semnificația marcajelor exterioare? Că în țară e praf. Marcajele exterioare ale drumurilor n-au existat nici în proiect pe anumite drumuri. Și fuguța, ajungem la următorul sens giratoriu, presemnalizat cu acest indicator cedează, cu marcaje transversale, cu indicatoare de reducere a vitezei și presemnalizarea sensului giratoriu, iar aici un monument. De ce mama dracului faceți aceste monumente în sensurile giratorii? Vă dau bani afară din casă? Sau cheltuiți tot ce se poate? Monumentele astea sunt un pericol de moarte, iar în România mor oameni în sensurile giratorii. Dați o căutare pe YouTube. Și văd că nici în acest sens giratoriu nu există indicatorul sens giratoriu în interior, dar există la intrare, ceea ce nu e total prost, fiind doar o bandă de circulație pe sens. Dar nu e bine. Așa v-au spus vouă fetițele de la standardizare că trebuie să montați indicatoarele? Iar la intrarea în sensul giratoriu, din nou, marcajul cedează lipsă, pentru că e o lipsă acută de creiere la inventar. Mădălina, domnița chestor, ce spui? Ți-ai băut cafea astăzi?
Înțelegi ceva din ce spun? Cum care Mădălina? Mădălina Moșoiu, domnița chestor care conduce prin împuternicire direcția rutieră. Cum unde? Spre cimitir. Mădălino, cine semnează răspunde. Asta așa, ca să știi. Și intrarea în drumul expres e închisă și poate că semnalizarea rutieră se va completa, dar mi-aș permite să fac câteva sugestii. Aici, pe drumul de intrare, continuați cu marcajele exterioare cu linie continuă, pe ambele extremități ale drumului, iar la interior, puneți ce credeți de cuvință după analize temeinice, linii continue în curbe și linii discontinue pe segmentele unde și dacă se poate depăși. Intrăm pe drumul expres și putem observa 3 benzi. 2 benzi de circulație și banda exterioară, care este bandă de demaraj. În prima parte, se poate observa că banda de demaraj și intrare în drumul expres este delimitată cu linie continuă față de benzile de circulație, iar mai apoi avem marcaje de delimitare a benzilor cu linie discontinuă. Serios? Așa se marchează în România intrările în banda de viteză? Din câte știu eu, marcajul de separare a benzilor de accelerare sau decelerare se face cu marcaje cu linie discontinuă de lățime cel puțin dublă față de marcajul liniei discontinue de separare a benzilor, asemenea marcajului cu linii discontinue cedează trecerea, pentru că semnificația este aceeași, de a ceda prioritatea celor din banda de viteză și a nu le intra în față la viteză inferioară, determinându-i pe aceștia să frâneze. Săgețile de pierdere a benzii sunt bune și chiar dacă în mod normal se utilizează marcarea cu doar 3 săgeți, nu e rău să fie 5, pentru că unii care este înțelege mai greu. Mai departe, pe autostrăzi și pe drumurile expres unde viteza de circulație este mai mare, indicatoarele rutiere trebuie să fie de dimensiuni mai mari. Acest panou ar fi trebuit să aibă o dimensiune cu cel puțin 50% mai mare, ca să nu spun dublu, cum de altfel și caracterele literelor sau cifrelor ar trebui să fie mai mari pentru a putea fi identificate și citite din timp. Nu uitați că la 120 de km la oră, un vehicul parcurge într-o secundă 33,33 metri. Mai departe, văd că ați pus tot felul de restricții care nu și-au rostul. Limita maximă de înălțime se pune de regulă pe suprafața podului, la partea inferioară tăbliei, pe fiecare bandă de mers. Voi ați pus indicatoare. Bun. Și dacă înălțimea vehiculului meu depășește valoarea permisă, ce fac? Întorc? Sau rămân blocat în calea de rulare? În fine, astea sunt detalii de discuție. Pentru că transporturile gabaritice au nevoie de permisiuni speciale, așa că indicatoarele de înălțime sunt total inutile. Văd marcaje noi, frumoase, dar nu știu dacă acestea sunt făcute cu vopsea de garduri, așa cum se obișnuiește, sau cu vopsea reflectorizantă și aderentă. Și pentru că văd parapeți și pe stânga și pe dreapta, sper că utilizați corect culorile catadioptrilor. Alb pe stânga, roșu sau galben pe dreapta. Recomand galben pe dreapta, pentru că este mult mai retroreflectorizant. Pentru cei care nu știți logica culorilor catadioptrilor, vedeți pe canal episodul Jelava. Mai învățați câte ceva. Și avem un spațiu de servicii. Indicatorul este foarte mic, vizibil doar de cei din banda 1 și greu de citit, chiar și la viteza de 80 de km la oră, viteza legală pentru camioane. La 80 de km la oră, un vehicul parcurge distanța de 22,22 metri pe secundă, iar pentru citirea panoului ar fi necesare cel puțin 2 secunde. Dacă banda 1 este ocupată de camioane în coloană, turismele din banda 2 nu au nicio șansă să identifice acest indicator, dar rămite să-l mai și citească. Domnilor de la transporturi, pe autostrăzi și drumuri expres, utilizați panourile suspendate deasupra căii de rulare. Mădălina, înțelegi ceva din ce spun? Că într-o zi, probabil că cineva drăguț te va înșuruba în scaun. După cum e tradiția, stai o tură împuternicit sau împuternicită, după care te trezești sudată pe un scaun pentru care nu ai nicio competență. Și la repetare, la fel, tot un panou mic care nu poate fi citit de cei din banda 1 și poate trece neobservat de cei din banda 2, care se află acolo dintr-un motiv.
Motivul ar fi depășirea camioanelor din coloană. Și am ajuns la această frumoasă ieșire. Un panou minuscul care ne spune cu ce viteză să circulăm în banda de decelerare. Cu cât? Cu 30? Serios? Mădălino, când ai semnat avizul pentru această semnalizare rutieră, te-ai întrebat o secundă cum se face decelerare de la 120 la 30? În căpșorul al tău, crezi că un vehicul trece instantaneu de la 120 la 30? Frumos desenat panoul. Săgeata pentru dreapta copie grafica marcajului. Dar sigur nu știi de ce unele marcaje sunt desenate disproporționat. Aici, pe semnalizarea verticală, nu e cazul. Stai aproape, că într-o zi am să vă explic și asta. De ce marcajele de pe asfalt trebuie să aibă o grafică disproporționată? Pentru a fi perceptibilă din perspectiva șoferului, pentru a putea fi citite de la distanță. Decelerarea trebuie marcată cu indicatoare, la distanțe bine determinate și stabilite printr-un standard. Dar acolo, fetele e blonde și nu știe care e trotuarul stâng și care e trotuarul drept. Și cum se marchează banda de decelerare? Cu o linie discontinuă de separare a benzilor? Nu. Aici trebuia pus marcajul discontinu pentru cedează trecerea, chiar dacă e ieșire. Asta e aplicarea în toată lumea, pentru ca șoferii să înțeleagă cu ușurință că aceea este o bandă provizorie sau temporară, ori de intrare, ori de ieșire, ori de demaraj, ori de decelerare. Și uite acum la săgeata desenată în banda de decelerare. Acum, de la această distanță și de la înălțimea dronei, pare că segmentul oblic, orizontal sau transversal al desenului este de aceeași lățime cu a segmentului vertical sau longitudinal. Acum, din această perspectivă, se vede că săgeata este mai lungă, iar segmentul oblic orizontal al desenului este mai lat decât a segmentului vertical. Ce pare mică de la distanță, e mare de aproape. Ai înțeles ceva? Iar aici pe bifurcație ce ai avizat, Mădălino? Ce avem aici? Indicatorul rotund ne spune să ocolim prin stânga și prin dreapta. Dedesubt, indicatorul brăduț ce spune? Să ocolim prin stânga și prin dreapta. Deci, ai avizat ca constructorul să pună două indicatoare diferite cu aceeași semnificație? Altă întrebare. Care este mărimea indicatoarelor? Indicatorul rotund ar trebui să aibă un diametru de 1,20 m, minim 1 metru. Dar din umila mea părere, cred că indicatorul rotund are maxim 60, cu indulgență aș spune 80 de centimetri. Altă întrebare. Mădălino, tu îți faci concediile la ruși, în Kazakhstan, Kârgâzstan sau alte stanuri? Întreb pentru că dacă ai fi ieșit numai o dată din țară, în lumea civilizată, ca profesionist în domeniul siguranței rutiere, ai fi observat că bifurcațiile în drumurile extraurbane se face cu balize. Uite, dacă mergi la turci, le vezi pe astea. Dacă mergi la greci, le vezi pe astea. În Italia, le vezi pe astea. Dacă mergi în Austria aia rea care nu vă vrea în Schengen, le vezi pe astea. În Franța, le vezi pe astea. În Polonia, le vezi pe astea. Iar în Spania, le vezi pe astea. Vezi și linia de separare a benzii temporare? Banda temporară e banda de accelerare sau banda de decelerare, Mădălino. Fac precizări ca să nu spargi neuronul. Banda asta trebuie marcată diferit, pentru ca Dorel, tâmpitul ăla care s-a împrumutat pentru a-și plăti permisul, să înțeleagă fără niciun efort la neuron, să nu adoarmă pe banda aia. Cum ți se pare că arată semnalizarea rutieră din excursia în care ai fost? Că cam nu prea seamănă cu ce ați avizat voi. Aici la fel. Linia asta discontinuă ar trebui schimbată, că nu prea e ce trebuie. Dacă vreți modele de arhitectură rutieră, și aici spun legislație și semnalizare rutieră,
Uitați-vă la China sau la Japonia, care sunt cele mai bune modele din lume, deși la arhitectura japoneză o să vă stricați mintea, că ea circulă pe stânga și nu o să înțelegeți nimic. Iar dacă China e departe și nu aveți acces, copiați arhitectura rutieră spaniolă, legislație și standarde. Chiar dacă spaniolii au și ei tâmpeniile lor, e cel mai bun model din Europa. Spania are cea mai nouă și cea mai mare infrastructură rutieră din Europa. Și dacă Spania vi se pare departe, mergeți în Turcia. Nu se ridică la nivelul Spaniei, dar e cu 100 de ani înaintea României. Da. Iar aici avem chichinețele astea de indicatoare. Sunt bine puse deasupra căii de rulare, doar că sunt prea mici. Iar despre presemnalizare, Dumnezeu cu mila. Ești în banda potrivită? Ieși. Dacă nu, mergi la următoarea ieșire. Pe autostrăzi și drumuri expres, în țările cu cifre mici în statistica accidentelor, nodurile rutiere sunt presemnalizate cel puțin încă o dată înainte de panoul de ieșire, dacă nu chiar de 2 sau de 3 ori. La voi, un indicator pitic și gata. Iar ăsta, micuțul ăsta mititel de pe dreapta, aceeași tâmpenie. Restricție de viteză de la 120 la 30. Mădălina, întuneric. Și când eram gata să urc pe YouTube acest videoclip, mi-a fost sugerat un alt video de pe canalul lui Heavy White Bikers. Aveți linkul în descriere. Și în acest video aflu că acest drum a fost deschis circulației publice. Curios, îl deschid să văd ce grozăvii s-au deschis circulației publice. După câteva secunde, nu pot să nu remarc aceste marcaje inutile. Mădălina, marcajele de pe șosea trebuie să fie vizibile din perspectiva șoferului, să aibă o grafică disproporționată, astfel încât acestea să fie vizibile de la nivelul ochilor șoferilor, de la o distanță de 2 secunde. Tu ce ai avizat aici? Un marcaj perfect rotund? Desenul ăsta e pentru indicatoare, fătucă, adică pentru semnalizarea verticală, nu pentru marcaje sau pentru semnalizarea orizontală. Hai să vedem cum se vede acest marcaj de la o distanță de 2 secunde și ce ar putea înțelege un șofer din acesta. Uite, ăsta e marcajul aplicat, la distanță de 2 secunde. Tu înțelegi ceva din el? Dar, dacă tu ești șofer cu experiență, vei spune că e suficientă 1 secundă. De la distanța de 1 secundă, marcajul arată așa. Acum ce înțelegi din acest marcaj? În primul rând, marcajele de pe asfalt nu trebuie să copie niciodată, Mădălino. Marcajele nu trebuie să copie grafica indicatoarelor. Arhitecții și proiectanții nu știu asta, deși ar trebui să știe despre grafica în perspectivă. Dar, dacă proiectanții sunt firme de apartament, nu poți aștepta alte rezultate. Aici ar fi fost corect să puneți un cerc alb cu numărul 120 în interior, iar toată grafica distorsionată, pentru ca acest marcaj să fie văzut corect din perspectiva șoferului. Unii ar spune că nu e mare filozofie, pentru că aici e marcată limita de viteză maximă permisă pe drumul expres. Da, dar dacă în marcaj ar fi trebuit semnalizată o limită inferioară, datorită unei lucrări, a unei curbe, a unei surpări, etc., situația devine problematică cu consecințe, iar consecințele pot fi deosebit de grave. Dacă șoferul este atent la acest marcaj, atunci ar putea înțelege semnificația. Dar eu sunt convins că peste 90% dintre șoferii care îl vor traversa nu îl vor vedea. De ce? Pentru că sunt distrași de emisiunea de la radio, pentru că discută cu pasagerii, pentru că au probleme financiare și gândul lor e dus aiurea și așa mai departe. Câți psihologi aveți, Mădălino, la direcția rutieră? Toți? Toți sunteți artiști din ce se vede. Doar că nu înțelegeți ce se întâmplă pe lumea asta și va caza Dumnezeu aici, în România, să-i omorâți pe vieții oameni. Marcajul ăsta e abia perceptibil din elicopter. Pentru ei avizați marcaje? Dar marcajul ăsta cu limitare de 70. Cum ți se pare?
Mai departe. Indicatorul ăsta l-ai citit? Nu? Hai să mai încercăm o dată. 2 secunde, Mădălinu. N-ai reușit să-l citești? Dacă mă gândesc bine, am... Mai încercăm o dată? Acum, la a 3-a încercare, cred că ai reținut că pe indicator este scris București 182 și Pitești 84. Doar că în trafic nu ai 3 încercări. Dar pe al doilea indicator ce scria? Zi-mi, Mădălino, ce scria pe al doilea indicator? Și uite, ca să nu spui că am ceva cu tine, hai să-l băgăm în discuție și pe competentul tău adjunct. Valentine, tu ce spui? Valentin Ioniță este comisar șef și este adjunctul Mădălinei, director adjunct al Direcției Rutiere din România. Poliția rutieră, ca de obicei, își face datoria. Bravo, mă! De la distanță, din altă galaxie și tu pari competent. Sunt convins de asta. Toți muriți de grija datoriei, deși nu știți ce obligații și ce putere aveți pentru a schimba carnagiul de pe șosele. Stă la mâna voastră să schimbați statistica, doar că sub caschetă întuneric. V-ați întrebat vreodată de ce șoferii încalcă regulile de circulație? Nu v-ați întrebat, dar vă spun eu. Odată pentru că semnalizarea rutieră este praf și a doua oară pentru că sunteți corupți și incompetenți. Nu toți, dar cei mai mulți meritați medalie pentru asta. Și, știind că totul se poate cumpăra, nici nu mai trebuie să respecti ceva, că oricum se ajunge la sfânta șpagă care rezolvă tot. Iar dacă nu merge cu șpaga, judecătoriile anulează aproape jumătate din procesele verbale pe care voi le scrieți. Am datele de la Ministerul Justiției, nu vorbesc din nori. Acum, cine să respecte lucruri care nu pot fi văzute? În prima parte a acestui video spuneam ceva de culoarea catadioptrilor. Acum, de la înălțimea camerei de bord, putem vedea și culoarea acestora. Constructorul i-a montat pe acești parapeți după ce voi, deștepții cosmici, ați analizat proiectele și le-ați avizat. Deci, ce culoare au acești catadioptri? Roșu pe dreapta. Deși, galbenul oferă un grad de retroreflectivitate mult mai mare. Dar voi n-aveți de unde ști. Clasa de circulație rutieră pe care Ați absolvit-o. am absolvit-o. Da, mă, dar dacă ați mâncat viermi acolo, ceva s-a alterat. Și pe stânga, ce avem pe stânga? Avem catadioptrii roșii pe stânga. Bă, știu că vă spărați când vă arăt că nu știți. Sunteți proști grămadă. Exact ca definiția din Dex. Dex dicționarul, nu Drumul Express, da? Nu poți să pui catadioptrii roșii pe partea stângă. Adică, din ce se vede, poți să pui. Dar nu poți să aviza o asemenea tâmpenie. Tu, specialistul în siguranța sufletului, nu poți semna o asemenea tâmpenie. Și aici, indicatorul. Ați citit indicatorul? Hai că nu mai fac stop cadru, dați 5 secunde înapoi și puneți pauză dacă vreți să știți ce scrie pe indicatoarele alea petice. Și ăsta? Ce face ăsta, tată? Colegii voștri de la DRCPIV sigur au luat o primă de la băiatul ăsta comerțan. Ăsta sigur știe că trebuie să circule pe partea dreaptă, asta e clar. Dar nu-i bai. Dacă nu se înțelege la șpagă, rezolvă el cumva la tribunal. Ești prost. Mașina din care se filmează putea să intre în depășirea camionului, să circule legal în banda a doua cu 120-130 de km la oră. Vă dați seama ce se putea întâmpla? Mă, de ce nu confiscați voi mașinile tâmpiților care fac chestiile astea? Ați avea și voi la rutieră niște mașini mai de Doamne ajută. BMW-urile alea sunt puține. Puteți să mai colectați. Și alte marcaje imbecile, pentru că asta e școala. Ce pretenții aș putea avea de la voi? Iar indicatorul? 60 de centimetri. Ăsta este un indicator urban. Cum să-l puneți pe un drum expres? Pe drumuri expres și pe autostrăzi, dimensiunea indicatoarelor trebuie să fie mai mare pentru ca șoferii să le vadă din timp și să le poată citi și înțelege corect. Indicatorul ăsta trebuia să aibă diametrul de 120 de centimetri și nu 60, nu la jumătate. Aveți 3 norme de dimensiuni? Urban, unde viteza legală este de până în 50 de km la oră,
cum e și acest indicator, interurban, unde viteza legală este de până la 90 de km la oră, ceva mai mari. Dacă mă întrebați, o să vă spun și dimensiunea corectă. Drumuri europene, expres sau autostrăzi, unde viteza legală este de peste 90 de km la oră, se montează indicatoarele cele mai mari. E ceva nou, nu? N-ați mai auzit despre asta, sunt sigur. Iar aici, pe final, ați spus corect semnalizarea de decelerare. 100, 80, 60, 40, foarte bine. Dar ați utilizat indicatoare urbane pe un drum expres. Sunteți tâmpiți! Deci noi avem în cultura noastră o frică patologică de să nu greșim și mai bine nu facem. Teama de greșeală îi făcea să nu mai facă nimic. Păi asta e atitudine de funcționar public. Ce e funcționarul public? E un om care slujește interesul public. Ce înseamnă interesul public? Binele comun. Păi tu ce cauți mai acolo? Du-te acasă dacă n-ai treabă cu binele comun. N-au treabă foarte mulți dintre ei. Și nici nu li s-a spus care e rostul lor acolo. Pur și simplu ei știu că sunt bugetari. E singura definiție pe care și-o dau. Apropo de identitate. Suntem bugetari și de multe ori asta e un fel de suntem bugetari, săraci de noi, cu mâna întinsă.